Seară bună, oameni harnici și frumoși. O splendidă zi de miercuri, septembrie 27. Mă îndrept și eu spre casă. Poate mai prind să deschidem câteva roiuri. Așa că stați până la final să vedem. Că ea n-a avut caturi, n-a avut nimic, ca să vedem dacă și acolo găsim nectar proaspăt. Acum o să vă cer sfatul vostru, pentru că a venit o idee, este numai o ipoteză, deci nu am pretenția chiar să fie așa, dar am făcut așa o conexiune. Eu, nu știu, din septembrie ăsta am strănutat foarte, foarte mult. Și m-am gândit că e posibil să fie de la ambrozie. Nu cumva e posibil ca albinele să aducă nectar de la această plantă alergenă de la ambrozie. Nu știu, chiar nu știu nimic despre planta asta, dacă măcar dă nectar, că aici este, în fapt, întrebarea pe care vă adresez. Ambrozia este plantă nectariferă? Deci asta pentru că mierea e deschisă la culoare. Când întâi mă gândeam cum e în zona de nord-vest a țării, unde au ieluși ca aia, dar ce am văzut aia închisă la culoare, păcând mierea din ramele de la mine nu e închisă la culoare. Așa că stau și mă gândesc o fi de la ambrozie. Mă gândesc că s-a dezvoltat foarte mult ambrozia în ultimul timp. Și mai ales că am strănutat foarte mult. Și multă, multă lume se vaită de problema asta cu strănutul, cu alergia la ambrozie. Aștept și opinia voastră. Lăsați acolo jos în comentarii dacă este posibil. Cum considerați voi sau dacă aveți informații despre treaba asta, despre nectar adus de la ambrozie. Oricum, pentru la anul să instalez cântar și în stupina urbană, că eu când am făcut stupina urbană n-am făcut-o pentru culesuri, pentru miere, pentru alea, știți? Mai mult am făcut-o pentru YouTube-ul ăsta. Dar uite că mereu și mereu apar situații noi. Da, foarte interesant și oricum, asta e clar și după discuția de aseară cu colegii, la cât puiet este în stup, clar este nevoie de hrană proteică, trebuie să intervin săptămâna viitoare, trebuie să intervin iar cu turtă proteică. Clar. O să intervenim iar cu turtă proteică. Cineva zicea, păi, că cum să n-ai atat puiet dacă e îmbuibat cu turtă proteică? Ce dracu să-i îmbuibez? Că au primit o turtă pe lună. Deci în septembrie au primit patiu de la Drucofruct. În august a avut caserola aia de la Țocan, supremul de la Țocan. Iar în august au avut de la Vitaminas de la Țocan. Deci ăla Vitaminas a fost 1 kg. Ăla plusul de la Țocan a avut jumătate de kil și 450 de grame, deci aproape 2 kg. Dacă considerați voi că cu aproape 2 kg de turtă în 3 luni să stupi îmbuibați, înseamnă că avem alt sistem de percepere a realității. Și cum mai spuneam, scoatem, rupem din suta aia de euro, cum ne explică nou procesatorii că apicultorii de succes în România au avut un profit de 100 de euro pe colonie. Ce să facem? O să tragem 100 de euro din niște colonii. Că pe mine, spre exemplu, o șarjă, deci cât să dau o dată proteină la stupi, bă, nu mai cuprind noi și super. Mă costă 500 de euro. Mă costă 500 de euro să dau o dată proteină la albin, așa că iar trebuie să trag 500 de euro de la albine să mai iau o șarjă, dar n-avem ce face, că acum dansăm
Știți cum e vorba aia? Pierzi câștigi, negustor te numești. Mulțumesc că vă uitați, dați like-uri, vă abonați. E clar că pentru că mă motivează și pe mine lucrurile astea să merg mai departe. Încă un aspect, acum să intrăm puțin pe partea economică. Două lucruri care am intrat în contact astăzi. Am văzut niște clipuri. Nu intrasem de mult timp pe canalul Viitor Sănătos al lui Pandrea și am văzut că a fost pe la niște cetățeni prin Stupine și a fost la un om așa care avea pavilion de ăsta, cred că camion. Omul a spus clar că nu trăiește din apicultură, aveam vreo 70 de stupi, toate bune și frumoase, făcuse recoltă bună, ok, nimic deosebit până aici. Dar omul ăsta așa, domnule, mierea mi-o vând cu borcanul, nu o dau la Angro. Pentru că dacă dai mierea la Angro, ești faliment. Perfectă dreptate avea. Dar un lucru, el spunea așa, gen, păstrez mierea pentru vremuri mai bune. Adică vremuri mai bune, ce înseamnă? Prețuri mai bune la miere, la Angro. Adică o bucește, bă, o stochez, o tezaurizez și o vând. Ce? Uite, bate lumina asta, stai, când trecem acum, schimbăm unghiul. Tezaurizez și când o fi prețul bun la miere, o să o dau. Ei, dragilor, aici s-a făcut să brașchetează asfaltul, bagă în renovarea, mi-e impresia. Dragilor, s-ar putea să așteptăm mult și bine vremurile alei bunii. Vă spun sincer, pentru că e vorba, mă repet, dar cred că vorbesc singur, așa vorbesc ca Ioan în pustie, e vorba de obiceiuri alimentare care se schimbă de la generație la generație. Și așa e că dau mai așa, nici nu știu cum să dau să spară soarele ăsta. Să vă spun cu ce am coroborat. Când, după ce am terminat programul la cabinet și m-am îndreptat spre casă, ascultam la radio. Și știți că acum e sezonul viilor, ați văzut și la mine, am făcut mustru, chestii, socotel. Bine, eu sunt hobist, eu nu am... Nu mă interesează partea latura financiară la asta cu via. Chiar absolut deloc nu mă interesează. Ei, și spunea că e o problemă la nivel european de supraproducție. Deja în pivnițe se află foarte, foarte mult vin de care trece un an, doi, trei. Și spunea inclusiv Italia, care în 2023 a avut o producție mediocră, foarte slabă, are stocuri mari de vin. Și s-a pus problema ce soluții să se găsească. Deci sunt cei trei mari jucători din Europa, Franța, Italia și Spania. Ce soluții se găsească să deblocheze și acolo, pentru că practic nu toți viticultorii reușesc să-și valorifice tot lanțul. Cei viticultorii să-și vândă struguri, producătorii de vin să vândă vinul. Deci, practic, și acolo se blochează piața. De la an la an sunt blocaje mai mari pe piața vinului. Singura soluție la îndemână, a spus care e, este scoaterea unor suprafețe de vie. Practic, unii fermieri să renunțe la viticultură, la mai se ocupa de vie. Și aici era exemplul Franței, deci că ei sunt vocea numărul 1. Franța, guvernul Franței deja a luat măsuri prin care se desfințează în Franța, acolo în regiunea Bordeaux, 37.000 de hectare de vie. Deci reduc suprafața cultivată cu viță de vie, o reduc cu 37.000 de hectare. Da,
reduc suprafața de viță de vin. Italia și Spania sunt împotriva reducerii suprafeței de vie. Dar le-a spus, bă, ce o să faceți cu vinul? Că până la urmă și pivnițele alea voastre o să se umple. Și știți și voi că vinul și ăsta tot așa o marfă care nu e nesfârșită. O fi bun un vin vechi, dar nu un vin de la de super vechi, că nu mai are nicio enzimă în el. Și... deci uitați-vă că și în industria asta, care e cu mult mai mare decât industria apicolă, sunt probleme. Și apropo de obiceiuri alimentare, pentru că lumea nu mai consumă vin, iar nordicii au un popoarele nordice scandinave au un program de asta să nu se consume vin, pentru că ei consideră că vinul este dăunător sănătății omului. Deci lucrurile sunt foarte, foarte complicate. Pe de altă parte stau și mă gândesc, noi în apicultură avem noroc că albina, batovina, este o insectă de utilitate publică. Practic la albină nu contează mierea, contează polenizarea. Aici e șmecherie. Deci cine va mai miza că o să trăiască din miere, ăsta e un vis. E un vis. Să fim serioși, pentru că am mai făcut calculul ăla și v-am explicat cum e să... unii de ăștia care se cred profesioniști. Deci, mie apicultor profesionist este ăla care mi-arătă documente, frate. Băi, dobitocule. Documente prin care să-mi arătă care plătit la zi asigurare de sănătate, că are plătit la zi contribuție la pensie, că are asigurare de viață, că are depozite bancare care se asigure minim un an de zile supraviețuirea, iar cont curent pentru încă un an de zile să-și întrețină stupina. Ăla e apicultor profesionist, nu că ai stupi. Stupii sunt fix, pix, am mai spus și am mai discutat, bine, tot așa cu oameni deștepți, știți că îmi place să vorbesc cu oameni care sunt cel puțin la nivelul meu, eventual mai sus. Că la fel spunea, băi, materialul biologic e fix, pix, că ăsta e cel mai ieftin în toată ecuația asta. Deci cel mai ușor, deci în ecuația asta apiculturii, cel mai ușor de făcut și cel mai ieftin este materialul biologic. Asta e neglijabil în toată ecuația asta a apiculturii. Deci, ăla apicultor profesionist. Și i-am explicat ăla, băi, și 100 de euro dacă a făcut pe colonie. Dacă are 200 de stupi, înseamnă 20.000 de euro. Da? Dar... v-am spus, dacă are toate danganalele plătite. Și cum am mai spus, 20.000 de euro înseamnă 100.000 de lei. Iar în România un profesor de grad 1 are salariu brut, deci înainte să se oprească pensia la la la, toate are 13.000 salariu pe lună în România, între 11.000 și 13.000. Asta înseamnă undeva la 110.000 până la 130.000 de lei pe an. Deci, maca-maca, profesioniște, plus că statutul social, plus că apicultorii se vaită tot timpul că ei sunt la muncă. Bă, frate, concedii, chestii, weekend-uri. Deci, s-o lăsăm mai ușor cu apicultorii profesioniști în România, că deocamdată profesioniști numai așa în declarații, dar în bugete cam și exclude aici pe tipii care au intrat în apicultură să facă bani, pirații. Aia nu-i considerăm apicultori și au făcut bani. Sunt prieteni de-ai noștri care au făcut milioane de euro din apicultură. Bravo lor, cinste lor. Au luat, au plecat sănătate. Mergem mai departe. Hai că dau viteză că
să ajungem la Râmnic să fac puțin un pic de fum. Am, nu știu, că prinde exact la apusul soarelui. Totuși sunt 20 de grade afară, e destul de cald. Dar stai că am dat la intrat. Sunt 20 de grade. Să vedem dacă putem să scoatem vreo ramă, să ne uităm. Așa că vă mulțumesc celor care a stat până aici și ați urmărit acest video. Da, deci o să schimbăm paradigma asta. Deci nu uitați în comentarii dacă există, dacă știți dacă există miere de ambrozie. Chiar aș fi bună, sau de fapt dacă planta asta, ambrozie, secretă nectar, că polen secretă sigur. Că altfel n-am mai fi atâția care să strănutăm după urma ambroziei. Și când de-aia vă spun eu, miere ca lumea, miere. Uite, și la fel am văzut și la colegul Costin. La colegul Costin la fel se vede în ramă. Da. Mierea asta de ambrozie. Băi, legea lui Morsu, bă, că e o mașină parcată, iată, trebuie să vină și din față. Până fac eu afumătorul, vă mai las să priviți puțin zona asta metropolitană. Practic aici am intrat deja, avem 7 km de zonă metropolitană, deci de aici e localitate în continuu până la mine acasă. Aici este un OAT care este inutil deja, pentru că s-a unit, cum e aici, localitatea Topriceni, localitatea lui Neculai Bădica, s-a unit cu Râmnicu Sărat. Mai aveam aici o mică ieșire din localitate, dar nu mai a transformat și aici, în Intravilan. Uitați, au pus semnul unul peste altul, ieșire din Răducești, intrare în Topriceni. Și aici au apărut casele una după alta, aici era lunga Topricenului. Sunt case una după alta. Și v-am spus, până la mine acasă, în Bunicul Târgului. Dar ăștia sunt aici considerați la țară, în comună, în rural, în mediul rural. Am văzut că le bagă și lor asta, canalizare. Da. Deci nu uitați că asta cu vremuri mai bune în apicultură, să vă luați adio. Să vă luați adio. Cum la fel cu via e problemă, pentru că tânăra generație, deci eu am văzut un lucru și vă spun sincer, eu văd și la copiii mei, poate și la alții, poate. Copiii mei nu consumă alcool. Deci cei doi fii ai mei, băi, deci ați văzut că eu fac vin. Nu i-am văzut niciodată să consume măcar un pahar cu vin. Ei tot așa, când se întâlnesc pe la petreceri, pe la ala, sunt cu șaturile, cu cocktailurile, cu alte bazaconii, cu băuturi de-astea moderne sunt. Nu mai, deci vinul s-a dus. Deci asta vă spun. Nu consumă. Deci gândiți-vă, în condiții în care eu fac un vin foarte bun și n-ar da bani pe el. Deci eu nu știu dacă copiii mei beau un pahar de vin pe an fiecare. Nu știu. Deci gândiți-vă, eu le zic copiii, dacă gândiți-vă că sunt bărbați în toată firea, că cel mare face 25 de ani, iar cel mic împlinește acum 24 de ani, peste 2 săptămâni. Deci sunt oameni în toată firea și nu consumă. Nu consum alcool de niciun fel. Și am văzut și în cercul lor de prieteni, la fel, nu consum alcool. Se întâlnesc, își iau pizza, își iau sucuri, merg, bagă sucalete de asta, dar... Și de-aia vă spun, asta înseamnă scade consumul de vin, de la o generație la alta. La fel,
hai că mire de albine mai consumă, că mai bagă pe la una, pe la alta, știți? Le mai dau eu, le fac capul calendar să consume miere de albine, că dacă nu le-aș spune nici miere. Bine, consumă gen să zică dacă consumă un borcan pe an. Deci asta e realitatea, tânăra generație nu consumă nici miere, nici vin. Da. Trebuie să... și mă uit la unii fug. Păi fug de realitate, frate. Deci dacă realitatea nu-ți convine, nu mai du politica struțului, nu mai băga capul în pământ și spune că nu e așa, nu, trebuie să se vândă mirea, trebuie să se vândă vinul. Nu, frate, adaptează-te. Asta e realitatea. Și să vă dau un exemplu acum. Deci eu mă duc în weekendul ăsta la Dare și acolo la Piștor, bani și mi-i tărga picol. Eu știți prețurile mele, 30 bonifloră, 40 sacă. Vom fi, ce-am înțeles, 7 tarabe de-astea cu miere. Chiar sunt curios dacă apare tarabă care să dea mierea cu 25 de lei. Kilogram. Și să vă spun o treabă. 25 de lei e nimic. Că eu și țigările pe care le fumez sunt mai scumpe de 25 de lei pachetul. Și încă un aspect foarte, foarte... Am comandat niște zacuscă, bă. Nu mai stai să faci zacuscă ziua de astăzi. E zacuscă, nu știu, 60 de lei sau 70 de lei kilo. Bă, voi sunteți oameni normal la cap. Brânza e 40-50 de lei kilo. Bă, de zacuscă, un borcanel de la mic de zacuscă de 300 de grame e 25-30 de lei. Și vină tărăi și dau mirea cu 25 de lei. Kilo. Dar aici îți dai seama. Și eu l-am spus. Aia care dau mirea ieftin, aia falimentează primii. Aia o să iasă din branșă. Că nu se vândă mai multă miere, tot aceeași miere o să vândă. Numai că vor lua bani mai puțin pe ea. Și bani mai puțin înseamnă faliment mai rapid. Asta înseamnă. Faliment mai rapid. Asta e adevărul, ce să-i facem? Ne place, nu ne place? Asta e adevărul. Cum să fie zacusca? Deci zacusca practic. Zacusca asta ordinară, de ce se face ea de vinete? Să fie de 3 ori mai scumpă ca mierea de albine. Ce drept? Hai că chiar o să mă duc într-o zi. O să am timp în Kaufland să fac o analiză de preț. Mierea versus dulceață. Ce e în Kaufland acolo? Mierea din Kaufland, dulceața din Kaufland, zacusca din Kaufland. Să vedem cât ne iese. Că e clar că mierea de albine a ajuns printre cele mai ieftine produse. Băi, oameni buni, cred că s-a aprins și fumul. Hai așa în viteză, că deja e aproape 7. Până încar filmul până alea, până o să-l vedeți voi, mai trec vreo 2 ore, dar haideți repede să poate reușim să deschidem măcar un roi, băi, să vedem. Că de-aia am zis, hai să vedem roișorii, că nu au avut absolut nimica decât patiu. Să vedem dacă au dat înainte. Gata, haide în stupirea. Ia să opresc aici filmul. Gata, haideți. Am prins ultimele clipe de lumină afară. E aproape ora 19, albinele nu mai zboară. Dar hai să vedem. Acolo e o regină de la Nenea Dan Puișoru și aici o regină de-a mea. Hai să... E o regină specială, cei care sunt membri canalului știu despre ce este vorba. Hai să vedem ce găsim înăuntru. Eugen spunea seara că, vezi, doamne, bă, avocaturi, uite, ăștia n-au caturi, colonii nou formate, hai să vedem dacă au nectar. Dacă au nectar și găsim și puiet în ele.
aici, ne mișcăm mai repede. Haide, pula mea. Scuzați. Ia uite, bă. Bă, a început să producă roii mei. Produc deja bani. Ei, na. Ia uite, bă. Ăsta fiind roi... N-a produs 100 de euro. Na, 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 na. Ăsta a produs numai 50 de euro. Mă, dar plăti bine. Eu zic că la nivelul meu de amator să-mi producă... Asta nu mai are nimic în ea, gata. Să-mi producă 50 de euro. Uite că nu mint. Uite mă, albinuțele ce mi-au adus. S-au dus, ele au zburat. S-au dus undeva, cred că au spart o bancă. Nu uitați că e reală, ca să vă dați seama. Uitați, vedeți? Filigram, ca să nu... Da? S-au dus și mi-a adus, uite. Un ruișor mi-a adus 50 de euro. Hai că suntem pe drumul cel bun. Mamă, ce șmecherie. Bă, banii i-a adus. Da, i-a adus și lui tatii tău ceva nectar. Asta l-am dat după diafragmă. Aici văd că l-a vindecatus. Asta are... Neana Dane, să-ți trăiască regina. Mi-a dat 50 de euro. Să fii sănătos. Să fii iubit și fericire, mai ales când veți al unui Adam Puișorul. În octombrie are loc un eveniment fantastic. Și feciorul lui cel mic are nuntă. Victoraș. Ce mai plină, mă? Aute, nu știu dacă se mai vede că lucește, dar are cel puțin 3 kg de miere. Ia uite, mâncați așa. De unde, frate? La data asta. Vezi, regina lunea Adam. Ia uite, are... Aici azi nu mai rame noi. Ia uite. Ia uite ce lucește. Deci a băgat masiv. Hai să vedem puietul. De aici ar trebui să fie puietul, că am pus banda asta. Mă. Mă. A, e păstura aici. Bă, da, și nectar la greu. Deci a băgat. Spuneți-mi și voi, că ăsta n-a mai apucat. Că ne-a Eugen, ci că domnule a tras din caturi. Ăsta n-are cat. Hai că asta e carpatină de aia. A, mi s-a spart burduful, mă, nu știam de ce. De ce nu mai am randament la burduf? Stai că... Așa e când umpli. Dar uitați ce să... Aici trebuie să fie puietul, hai să vedem. Că vreau numai să... Că ne dăm seama după o singură ramă de puiet. Ia uita, puiet compact și în zona asta nectar proaspăt. Uite, la fel, ia uite. Uitați-vă puiet ca primăvară, n-are rost mai departe. Gata. Ce mai vrem? Puiet compact, nectar, 50 de euro. Hai că am întărătat o leacă. S-a enervat. A văzut că i-am furat bani. A văzut că i-am furat bani. Gata. A văzut că am manglit. Am dat în manglea. Așa, ia să-i dau turta aici. Zic că i-am ovălit-o că o mănâncă toată acum. Bun. Ia uite, bă, cum am făcut 50 de euro. Gata. Hai mai departe. Hai și la asta. Asta e o regină. Am dibuit o metodă de a băga regina direct, fără cușcă. A, dar e numai pentru membri. Ai top class informația. Ia. Ia uite-o. Uitați-vă, nu-mi vine să cred. Ce faceți, mă, nebunilor? Mă! Mă, nebunilor! Mă, ăștia au început să-mi aducă bani. Ăștia stup, tată. Ăștia stup, adevărat. Ia. Aoleu, oleu, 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 oleu. Ia uite.
Uite, 50 de euro. Bă, am făcut 100 de euro în seara asta. Îți boier Bibescu. Hai, hai dacă tot am, mi-a dat 100 de euro. Hai să ne uităm. Să vedem și la asta dacă... Ia că se albine și după diafragmă. Da. Aici a răsat mirea. Exact. Intactă. Da. Ia. Aici e o regină mai blondă. Mamă, uitați ce a băgat. Deci rama este plină până jos. Ia. Ia să gustăm o țări. Cum vă spuneam, e o miere deschisă la culoare. Vezi? Mamă. Și un gust așa de bun. Da, lucește ca lume. Gândiți-vă că astea sunt roiuri. Gândiți-vă că astea sunt roiuri. La fel. Zeamă, cred că se pregătește să vină cu puietul până aici. Fiți atenți, s-ar putea să avem surprize. S-ar putea să avem surprize. Surprize majore. Uite, gata. Nectar proaspăt, puiet bătut. Dar uitați-vă și voi. Puietul ce... Aici e frumusețea. Puietul este super, super compact. E super, super compact. E, hai că ăsta, fiind mai blondă regina, asta e producția de-a mea de blonde. Asta trebuie să o scot afară. Mă... A, nu, asta am dat-o, că am crezut că are puiet în ea. Da, mă, asta era propusă la evacuare. Da, corect. Era propusă la evacuare. Am gândit că el mi s-a părut, mă, nu știam dacă are ou sau nu. Nu are, așa că o evacuăm. Dar știți ceva, din cauza la culesul ăsta, o bag pe asta în cuib. Că nu eram pregătit pentru cules. Bă, bai, puietul. Ce dracu, mă? A avut câteva ouă și a căpăcit aici. Să vă spun că sunt și larve aici. Ah, așa e când umbli noaptea. Bag-o la loc. Bag-o la loc. Te-am mâncat în FSN-ul. Dacă am scăpat și un tratament acum jos, în stupa aia e. Băi, să dă. Uitați-vă și voi. Nabele. Nu mai ridic tratamentul ăla. O ba la loc, are puiet. Uitați, țineți minte, umblăm peste o săptămână să vedeți puietul căpăcit în ramă nouă, mă. În ramă nouă, mă. Mă. În ramă nouă. În ramă nouă. În ramă nouă. Ia uite, bă, cum am făcut eu cu 100 de euro în seara asta. M-am făcut cu 100 euro. Ah, gata. Bă, zic că e bun pentru cât am muncit eu aici 10 minute să faci 100 de euro. Uite, mă, asta, aviz profesioniștilor. Ai venit, ai luat banul și gata. Dar acum mi-a venit o idee. Ăștia au fost roiuri și mi-au dat câte 50. Mâine umblu în colonii puternice. Și știți ceva? Umblu, vă spun un secret, că ați rămas până la final și nu ne aude nimeni. Umblă, am aici doi stupi care au regine de la Sandu Oprea. Și să vedem, alea sunt darnice. Să vedem, reginele de la Sandu Oprea m-au lovit cu ceva. Dar asta rămâneți pe recepție. Dați un like-uleț acolo.
să fac și eu măcar 200 de like-uri ca să mă motivați. Și mâine verificăm reginele de la Sandu. Să vedem, strigăși noi 3 țări Sandule. Da? Hai băieți, pe recepție, taburi, taburi. Distribuiți, share-uiți, abonați și like-uiți. O zi bună, frații mei!